Ești în căutarea ochelarilor potriviți? Descoperă o nouă perspectivă în lumea opticii online. Noi îți prezentăm cele mai trendy rame de ochelari și lentile cu dioptrii la prețuri incredibil de accesibile. Îți poți comanda ochelarii tăi cu dioptrii în 3 pași simpli. 1. Participă la sesiunile live pe TikTok și alegeți rama preferată sau explorează catalogul nostru online pentru a găsi cea mai potrivită ramă pentru tine. 2. Trimite-ne rețeta ta oftalmologică pe WhatsApp. Noi ne vom ocupa de restul. Comandăm lentilele calitative și le montăm cu atenție pe rama aleasă, respectând măsurătorile din rețeta ta. Apoi ochelarii vor fi expediați prin curier rapid, unde este disponibilă plata ramburs. Îți oferim o experiență profesională și servicii de calitate pentru a-ți asigura că vei avea ochelarii de vedere perfecți, adaptat nevoilor tale. Îmbrățișează schimbarea și bucură-te de o nouă vedere cu ochelarii noștri de calitate!